Da. Salut! Salut! Vă salutăm cu respect. Cu entuziasm de Și data cu asta. entuziasm. Salut! Cu carismă? Cu carismă. Cu carismă. Vreau să zic ceva înainte să începem. Banda s-a, nu s-a dezlipicat, nu era lipită de Trabuc. A ieșit odată cu scoaterea lui din folie și vezi că argintiul ăsta se ia pe mâini și s-a luat pe Trabuc. Ok. Un pic. Trebuie să arătăm La și la mine cel cameră ce puțin. fumăm aici. La Rosa de San Diego. Da, o să fumăm și puțin vopsea. Dar e ok, nu așa mult. Da, are banda asta cromat așa. De vreme că Chrome trăgeau și din pungă auroloci înainte, deci o să fim ok. Și noi suntem aici în parc. Deci Dacă și putem eu să- ajuns ok, noi ce avem. Ce voiam să zic este că eu sunt sigur că o să fie un trabuc super bun și aromat. Avem așa, wrapper San Andres, Da. binder Ecuador și filler din Esteli, Nicaragua și Jalapa, tot din Nicaragua. În schimb, tot așa când l-am scos din ambalaj, miroase foarte bine. Da, miroase super bine, foarte mult la ciocolată. miroase dulce așa. Adică chiar a fost striking așa mirosul de cum am desfăcut folia. Striking, grappling. Dar n-am zis unde suntem. Suntem undeva unde sună telefonul. Sună telefoanele. Dar nu trebuie să zicem, pentru că oamenii își vor da seama din cadru. Hai să-l dau și eu pe silent. Suntem în parcul central din Brăila. Brăila sau Galați? Nu mai știu. Aici e... Bun. Te-ai chinuit cu chibrite. Bine, se aprinde foarte Voi fi ușor. un domn din nou. Se aprinde ușor care parte. Are un știuc. Foarte interesant. Aștept să ajungă la partea mai groasă a trabucului ca să simt cu adevărat aroma lui, pentru că acum e foarte concentrat aici. Dar tu îți dai seama, e al doilea episod pe care filmăm în parc și o să zică lumea iar că vindem cursuri aici Da, în parc. de îmbogățire. Da. Îmi place că scoate foarte mult fum. Sunt la pol opus. Zici? Că nu-ți place că scoate fum sau că nu scoate fum? E înfundat? E posibil să fie ușor înfundat, el e aprins, îl vezi. Dar Eu nu am avut problema hai să mi asta. dau și eu o brichetă un pic. El scoate fum, dar nu vreau să trag din el. El e aprins, dar da, ăsta se trage destul de greu. La gust e foarte bun deja, Da, din prima. da. Dar cred că l-ai nimerit tu pe ăla greșit. E în regulă. Nu e o caracteristică a trabucului ăstuia. Bă, dar lumea vine în parc să țipe, bă, n-am văzut așa ceva. Țipă acasă, țipă în tramvai, țipă în Da. parc, țipă peste tot. În trafic. Problema e cu această mică înfundare că vei fuma mai rapid decât mine. Oricum fumăm mai repede. Asta Vrei să e- faci în schimb? Asta e problema, nu, lasă-l că... Îți dau briceagul dacă vrei să-l tai. Nu e așa, poate la un moment dat voi trece de acea parte. E posibil... Uite, s-a mai deschis. Posibil când ajungi la partea mai groasă a trabucului să... E mai ok, deja. Bun. Da, e foarte aromat. E posibil să fie și pentru că ești la partea aia super îngustă momentan și după aia să se domolească, știi? Dar îmi place momentan. Și mie. Nu este spicy, cum așteptam, sau Nu. piperat. Foarte ușor, mă rog, pe spice în sensul de gustul ăla de tutun. Trebuie să zicem că trabucurile astea le avem de la Mihai, de la Iarăși. The Romanian Cigar Guy. Așa. Și eu de-aia mă așteptam să fie spicy, știi? Mă așteptam să fie Și eu mă piperate. așteptam. Mai ales că ne-am uitat noi pe net înainte și scria că average smoking time este de peste 90 de minute. Unde, tată? Și ele sunt destul de mici. Sunt Da. petit, Figurado? Nu. sunt double figurate, că sunt închise la ambele capete. Da. Dar, Nu știu că nu ne pricepem la trabucul. da. Altele sunt punctele noastre forte. Da. Politica. Da, aia se pricepe toată lumea. Oriunde merge există o discuție pe tema asta. E foarte ciocolatiu. De la început mi s-a părut. Da, e așa ușor e. picant, nu mi se pare că nu e spicy. Un pic lemnos. Un pic lemnos, da. Spicy deloc. Mă așteptam să fie Mie mi se spicy aici, în partea aia îngustă, știi, că sunt majoritatea. Da. Dar nu, au fost smooth de acolo. Mie mi se pare un pic spicy, dar gustul acela piperat clasic al tutunului. Da. Nu cum a fost cel pe care l-am fumat săptămâna trecută. Da, nu e ca Micheri, Nu, dar nu. trichitracă.
Mi-am dat seama că ne-am fumat trabucul la Michelida și ne-am uitat să-i zic că e Michelida Trichitraca. Am uitat efectiv. Am scris în titlu, dar da. Am Oricum nu scris se și uită pe lumea. Instagram. Oricum nu se uită Bine, lumea. așa putem să ne resemnăm la orice greșeală făcută sau Da, este un gust de trabuc, clar. Dar așa. un trabuc foarte gustos, ciocolativu, Este. lemnos. Chiar mă uitam în borcanul ăla, că mai aveam, până să-l găsesc pe ăsta, am văzut lângă un Cao Medio Tiempo, Da, care nu am mai fumat de mult. da, Și ăla e foarte ciocolativu așa. da, corect, corect. Nu mai știu dacă se seamănă cu ăsta, că n-am mai fumat de mult. Nu se seamănă, le-am și mai tare, mi se pare. Da. Dar să lasă și un aftertaste de ciocolată caldă. Mulțumesc. Tăiezi de ciocolată caldă. Poate, un pic, am și făcut retrohell. Retrohell foarte ușor. Mai ales după ce treci de partea mai tare și ajunge retrohellul e foarte ușor. Uite numai cât s-a ars din al tău deja, eu nu cred în acele 90 de minute. Am și tras repede, tare din el. Da, dar e și scurt cumva. Da. Ca viața. E scurtă viața? Că mai dimineți din alea în care te trezești anxios așa și îmi zici, pare că e o eternitate viața. Da, e foarte ciocolativ, e super bun, îmi place. Mă așteptam să fie, cum zici tu, mult mai spicy, fiind de la Mihai. Noi mai avem un trabuc, cum se cheamă, din aceeași serie. Nu mai avem. Mai am eu. Tu mai ai. Bine. Sunt curios dacă e tot în zona asta. Nu cred că e așa ciocolativ și... Ce mărime era ăla de l-ai primit tu? Cred că e Toro. Toro. Eu am primit un Robusto și l-am fumat. Da, cred că e De la Toro. Mihai. Ok. Mai ales îmi dai și mie un Toro. Și atunci putem să le fumăm pe Am canal. înțeles. Da, momentan m-a surprins plăcut trabucul ăsta. E ca o prăjitură. Mm. Scoate mult fum, ceea ce mie îmi place. Acum da, și mie îmi place mult chestia asta. Mai ales în parc. Așa, într-o cameră nu-mi place când Da. se face mult fum. Am impresia că deja trecem prin prima tranziție. Devine mult mai smooth și mai ciocolatiu decât înainte, la aprindere, dar e și normal până la urmă. Ok. Tu, ca de obicei, o să ajungi Eu mai acum am gustul încolo. ăla de ciocolată caldă. Care ce Da, tot așa, ciocolată caldă amăruie. Mai amăruie. Ce cauți? Apa. E în spatele tău. Cred că tu ai pus-o. Eu am pus, da. Iar am pus-o, iar am pus-o. Erai pregătit să dai vina pe mine. Eram gata să arunc în lac. Am înțeles. De asta am venit aici. Dacă reușesc să o desfac o mână, ar fi... Te că foarte aproape. Așa pot și eu. Acum îți dau pe mine. Haide. Un pic. Câteva picături noastre, că trebuie să ne obișnuim cumva. Eu cumva fumez repede ca să nu ne prindă nici seara. Că deja am întârziat un pic cu filmarea asta și se lasă, Da. se lasă întunericul. Bine că n-am întârziat în calendarul nostru de postări. Da, corect. Am zis ceva? Ce? Da. De ce te? Nu, mi-am dat seama că eram amândoi pe partea aia băncii, fim mai încadrați mai bine. Oricum e ancorată banca, nu era încă în pericol. Să ne dăm pe partea așa. Nu vreau să mi se ia carisma, știi, să se ducă la tine. Atunci trebuie să vin eu mai aproape să încerc să o fur. Carisma e ca meseria, se fură, știi? Da. Băi, un trabuc foarte bun. O să-l compar Zi. cu Mi Amor Duke. Parcă nu e așa ciocolativu. Nu spre ciocolată, dar cât de smooth e și senzația asta. Asta da, asta da. Într-adevăr. Eu mă uitam la etichetă, care tot o femeie pe el, dar e mult mai urâtă eticheta. Vă arătă Trabucul e femeia posibil sau... să fie... Nu mai știu cum e pe celălalt. Îți vedem. Bine, acolo mi se pare că e un portret, da. Da, e și femeie mai urâtă. Așa Da, e. și ei au pus-o într-o lumină mai proastă. Așa e. Au îmbrăcat și Acum. mai urât. Da. Dar trabucul este foarte bun. Nu știu dacă să mă arunc să zic că îmi place mai mult, dar cred că îmi place mai mult decât acel Mi Amor de care zici. Da, uite, exact chestia asta îmi place și mie super mult, fumul ăsta dens, abundent și foarte cremos așa. Nici eu nu pot să zic dacă îmi place mai mult ca Mi Amor. Mi se pare că au locurile lor, știi? Dar îmi place mai mult decât Michelida.
Cel puțin acum, înțeleg. în momentul ăsta. E exact ceea ce am dat trecut, acum așteptam la ceva mai de vară, așa, să zic, cumva. Da, înțeleg. Știi cu ce mi se pare așa că l-aș putea asocia cu El Joco Maduro, la Flor Dominicana. E și cam aceeași dimensiune, ăla nu e box press cum e asta. Ăla parcă și Ok. mai negru așa la Ok. rapperul, dar tot așa, foarte cremos și foarte ciocolatiu. Dar mă crezi că nu mi-aduc aminte. Am fumat la tine pe balcon. Chiar nu mi-aduc aminte cum a Nu-ți fost. aduce aminte cum a fost? Nu Acolo mi-aduc aminte cum. N-a fost la care m-a simțit eu rău. Ba da, Ba da. ăla a fost. Da, nu mi-aduc aminte. Eu mi-am mai luat, l-am mai fumat după aia. Mi-a plăcut super mult. Mhm. Nu știu dacă îl mai au, l-aveau la Davidoff. Da, știu că îl puseseră la produse reduse acolo. E posibil să mai fie. Nu știu de unde scot oamenii ăștia 90 de minute. Păi aș putea. Și eu dacă nu m-aș grăbi, dar nu că mă grăbesc, dar așa îmi place, să stilul meu, îmi place să Da. trag, să simt aroma aia, nu să respir aer. Te înțeleg, uite, mie îmi place tocmai să lungesc momentul ăsta de relaxare. Dacă vreau să lungesc, mai iau un trabuc, nu știu. Te cred. Eu nu fac asta. Poate ar trebui să începi. Și așa, în ultimul timp am fumat mai rar. Adică la început când ne-am apucat fumam cum am fumat și acum, tot așa rar. După care am avut o perioadă în care am fumat mai des, Mhm. în vară. Tot mult mai puțin ca tine. Dar acum, în ultimul timp, am și avut videourile alea de la evenimente și în perioada aia n-am mai fumat. Corect. Să știi că și eu am Și- început să fumez mai rar. Nu, am fumat la ultimul episod și acum. Nu mai fumez trabuc în fiecare zi. Nu? Pentru că bag și pauciuri de alea cu nicotină ca tâmpitul. Dacă am o seară în care sunt stresat, deja nu mai au efect la mine, alea cele mai slabe, și pot să trec printr-o cutie într-o seară. Da, cred, m-am o cutie. Da. La câte Hai, sunt? jumătate de cutie, nu o cutie. Destul Nu de știu că mult. nu le-am numărat niciodată, dar sunt multe. Păi de asta zic că Dar dacă stau, nu știu, 8 ore destule. noaptea aia la calculator, crede-mă că bag jumătate de cutie lejer. Da, mi-am comandat 2 băuturi, ziceam. Abia aștept să le fac pairing cu trabuc. Deci aia abia aștept să fac cu ele. Mai ales dictadorul ăla de 20. În altă ordine de idei, în seara asta se bate pasul cu Moldova. Da. se bate sau... Ei, se aleargă. La 8, cred că. Mie, sau sincer, la 8 începe gala. Cred că la 8 începe gala. Mie îmi place super mult stilul lui, așa foarte autentic de promovare al lui Pascu. Îmi plac mult. Mie, Autentic, la ce te referi? nu știu, uite, cum mă uit în UFC, spre exemplu, și nu sunt foarte exagerate, așa, regizate. Mie îmi place că răspunde așa cu o naturalețe la clipurile Da. pe care le primește. Da, Mie corect, îmi place foarte mult stilul lui de promovare. Corect. Nu știu dacă e promovare neapărat, cât îi place să Și mie îmi place pe că îi live place. și- Da. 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 Îmi place și mai place o chestie care reiese din toate clipurile alea. Mi se pare unul foarte empatic din clipurile alea. Adică pare așa foarte gen, bă, Mie uneori mi se pare că el are Deci mai cum? multă răbdare cât aș avea eu. da, Exact. da. Da. Și bine, se vede clar că și cunoaște locul. Și cred că de acolo are și relaxarea aia. Că îi văd pe aia când aruncă cu scaune, fac toate alea. Și îmi place că nu se agită la modul să reacționeze pe măsură, să înceapă și el să arunce. Să ia așa Da, foarte da, gen, da, oh, da. mă, nebun, ce știi cum vorbește Da, așa da, foarte da, da, natural. da. Asta îmi place mult. Da, Da. interesant. La Buzău e gala, dar va fi fost. A fost deja când Cum voi vedeți, asta a fost va acum fi câteva postat zile. clipul, Da. da. Știți și ce s-a întâmplat. Da, oricum ți-ai zis din toată, adică mi s-a părut genul de promovare care te face așa curios și dacă nu ești un urmăritor obișnuit al sportului ăsta. Da, Da, asta îmi place și mie, că e un om cu foarte mult control, nu știu, deci... Eu ți-am zis, am făcut sparring cu el și tu mă rănești mult mai rău când fac cu tine decât el, adică... și am și eu control. Da. Da, nu așa. Da, se vede din atitudinea lui că și cunoaște valoarea și locul, dar nu mi se pare că o face deloc într-un mod din ăsta de bravadă, așa, să uite cine sunt eu. Da, Nu contează. da. Hai să ne calmăm, că n-are rost. Știi? Mi-am adus aminte că dacă Pascu s-a antrenat cu McGregor și pe aia mi-am adus aminte de neveu că i-a furat centura lui McGregor. Bine, dar uite, ăla e un stil care nu mă prinde deloc. Și s-a dus să-i sumită ei pe aia pe acolo, e el. Da, E uite, asta zic, interesant. stilul ăla nu mă prinde deloc. Da, nu. Nu e genul meu. Da, mi se pare că face o treabă foarte bună Mihai cu postările pe care le face.
Și e foarte bine, la el nici nu mă așteptam altfel. Fumând mult, postează foarte mult. Dar pare că scrie așa review-urile în timp ce fumează trabucul respectiv. Da, într-adevăr. Sunt mișto. Și ce îmi mai place că are și stilul ăsta al lui, se pretează la scoate telefonul și face poze pe măsură ce îl fumează. Știi? Nu. Când filmăm e mai complicat un pic, ar trebui să Corect, tot corect, oprim, da, să nu da, știu da. ce. Dar da, îmi place. Bravo lui. Mie nu-mi place. Nu-ți place? Nu-mi Mihai, place- să-ți fie rușine. Nu-mi vezi? place pentru Din că partea mea, bravo. Din partea... postează numai trabucuri mișto la care Așa. noi nu avem acces. Așa, ba, la unele, uite că La unele, dar ne mai sunt aruncă unele- și nouă. Și îți dai seama că și nouă. Niște oase așa mai... Asta zic, Mai niște ajung și la trabucuri la noi. care nu avem acces și sunt curios să-ți dai seama. Da, zici, pentru cine scrii, că nu le va fuma nimeni. Mihai, oprește-te, gata. Așa și noi, nu știu pentru cine filmăm aici. Că... Cred că pentru Mihai filmul. Da, să știi că mă gândeam și data trecută la... Am avut trabucul lui și am mai avut de la niște trabucuri pe care nu le găsești. Zic, da, de ce m-ar interesa dacă n-am cum să ajung la ele, știi? Da. Așa că fumăm ceva din magazinele pe care le avem aici. Aș înțelege că, bă, mă uit că poate mă interesează cum a fost trabucul ăla, hai să văd ce zic și aia doi, nu știu de ce m-aș uita la ei, da? Așa. Da, da. Dar la astea, cred că oamenii se uită pentru noi și ne iubesc Cred că pentru tine mai ales foarte se mult, uită, da, mă. pe mine cred că... Mai ales la început femeile se uitau pentru tine, după aia s-au plictisit și au rămas doar La început se uitau pentru că nu aveau altfel acces la mine. Dar eu am fost și foarte deschis și le-am lăsat să mă cunoască și în persoană. Nu aveau acces. Știi? Bine, așa, selectiv, îți dai seama că nu vorbesc cu oricine, nu bag în seamă pe oricine. Și ușor, ușor, m-am mai cunoscut, mai alea, nu vreau să zic că s-au săturat. Dar le-a ajuns. Da, și cam asta e povestea scăderii numărului nostru de vizualizări, cel puțin pe partea feminină. Da. Da, trabucul bun în continuare. Unul dintre foarte cele bun. mai bune trabucuri pe care le-am fumat, clar. La toate trabucurile astea care sunt fine, mereu am curiozitatea cât a fost îmbătrânit tutunul. Da, știu că ai întrebat mereu. Dar de fiecare dată. Pentru că am testat un trabuc la care a fost tutunul îmbătrânit, să zic îmbătrânit Deci cum a 12 ani Așa. și se simte diferența. Deci sunt curios să știu și la fiecare trabuc de ăsta. Partea bună e că ai pe cine să întrebi. Da. Mie și ce nu-mi place pe subiectul ăsta, că de multe ori când te uiți la anumite review-uri pe net, găsești și informații care se contrazic. Uite Așa cum e. ne-am uitat acum și la trabucul ăsta. Așa e. Unii ziceau de filler dominican, unii de filler Nicaragua. Într-o parte scria binder Ecuador, în același articol scria mai jos binder din Nicaragua. Da. De obicei, când fac asta, încerc să mă duc pentru informațiile astea tehnice, să zic așa, despre trabuc. Încerc să mă duc chiar pe pagina producătorului. Nu, credeam că e microfonul. Barba e... Nu. E aurită. Deja. Încerc să mă duc pe pagina producătorului și... la review-uri cauți mai mult așa, păreri personale. Da, cum să- corect, corect. Ce găsești și la noi. Să știm ce Da, să mult mai zicem și slabe. noi. Mi se pare că atunci când trag din el, acum s-a mai domolit chiar și partea aia puțină de spice care era. Tu de-abia ai început în puii mei. Când trag. Am zis când. Am zis, De ce te zici tu? Și eu am încetinit. ai Acum încetinit, că da. încerc să țin scrumul cât mai Tu ai mult. încetinit, eu m-am oprit. Da. Deci n-am cum să te ajung. Da, e N-am ca și Maia cu iepurile și prostate testoase. Nu mă prins din urmă la final sau cum. Mi s-a părut că avusese o tendință să se ducă spre amărui, dar și-a revenit imediat. Poate am tras eu mai tare din el sau... Eu mereu mă întreb dacă la videoclipele noastre interesează pe cineva temele Ce astea. credem noi sau? Nu, tentele astea despre trabuc sau mai mult despre ce vorbim noi, știi? Adică să știu dacă ne duce mai mult spre asta sau mai mult spre asta. Spuneți-ne în comentarii. Cred că ar trebui, dacă vrei să afli asta, să facem, nu știu, câteva episoade doar tehnice, să Doar zic, tehnice, câteva da, episoade da, doar cu prostii, cu nu Da. știu, discuțiile noastre. Nici nu mai Și trebuie atunci- trabuc. Exact. Și atunci vedem unde avem mai mult succes și ne O să lăsăm. ajungem să nu mai vorbim despre trabucuri, Asta facem zic, vloguri. dacă e cazul, Facem live renunțăm la vloguri, da. trabucuri. Oricum, trabucul e un pretext. Da, Mie așa îmi e. place. Așa e. Nu, trabucul ăsta chiar e foarte bun. Asta da.
Dar restul, Bă, restul cam pălesc în lumina ăstuia, nu știu cum să zic, adică... ce mă enervează acum? Că nu eram pregătit să-mi placă așa mult. Serios să zic. Adică Dar de ce erai pregătit? mă gândeam că e ceva mai, tot așa, Mai cum a fost simplu. Micheri, dar nu, și mai ok. simplu poate, dar mai punch așa din prima să... Pe de altă parte, cum îl simt momentan, mi se pare că așa ca nivel de nicotină e destul de ridicat. Adică am fumat destul de puțin din el și mi-a Nu dat pot să-mi dau un seama. soi de relaxare. Poate ești tu obosit. Da, Deși suntem amândoi mâncați, nu știu dacă... da, cred că asta ne trage în jos. Că nu mai suntem Mâncare. nemâncați, nu mai avem foamea aia de succes. Așa L-am e. atins și ne-am plafonat. Ne-am plafonat. Da. Dar, da, îmi place mult mai mult decât mă așteptam. Mă așteptam să fie tot în zona aia și de asta zic că e surprinzător. Mă Da. așteptam să fie Da, tot da, da. cum a fost Michelida. Țeapa asta ne-am luat-o și cu behind the scenes ăla atunci. Ăla a fost... Ne-a dat o palmă după Da. ce a făcut. și ne-a lăsat acolo cu capul plecat, că n-am Da. mai avut după aia. Da. Da, îmi place că el fumegă și atunci când nu tragi din el, dar nu văd să se consume singur. Și nici vântul nu mă ajută să te prinde. Da, acum. așa e. Așa e. Oricum fumează mai repede că eu termin. Nu e problemă. Îl iau așa pe la pas. Și el văd că se păstrează super bine. Are Și și în cazul forma asta și oferă structură, știi? Da. O să strănut. Încerc să... Nu ești. Mi-a trecut. Strănut. Nu, aș strănut spre al tău, așa să Da, da, da. Mamă, cât mă dădeam cu bicicleta în parcul ăsta. Dar unde suntem până la urmă? În Galați, ai zis? În Galați aici, nu. Nu știu cum a rezistat bicicleta aia să-mi bag picioarele. Da, e aceeași pe care o ai acum? Da, Da, despre aia vorbim. da. Veneam cu toată viteza și dădeam în scările alea ca să le urc. Ah, Dai ok, seama, la urcare. Deci, la urcare. Păi și până unde ajungeai? Sunt multe Doar aici. primul se descurcă. Ah, ok. Îl făceam mai jos, Sunt multe. deci mai puține. Uh-huh. A, știu unde zici. Dar am și coborât scările cu ea. Adică Da. Și este un hardtail. Am coborât zilele trecute, mă rog, zilele trecute, când aveam permis. Am coborât niște scări cu MT-ul și n-a fost foarte plăcut neapărat. Dar era mai mult curios, așa, știi? Aha. Mă rog, teama mea cea mai mare era că o să atingă. Da, corect. Dar nu erau nici foarte abrupte, așa. Dar nu e de coborât multe scări cu ea. Adică așa, câteva trepte e ok. Dar să cobor mai multe e... Tare. Nu e pentru asta. Și-a luat un prieten mai de mult, un supermoto, are și acum. Și el merge numai în oraș cu ea, practic. Știi când și-a luat-o mea și că nu mai există altă motocicletă pentru mine. Că o întoarce oriunde, urcă pe oriunde cu ea, dă în ea cu ea în borduri, n-are nicio treabă, merge. Da, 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 mișto. Da, bine, la drum lung nu e, Da. de seama, nu e pentru asta. Dar așa în oraș, stai și eu din aia, cred că te distrezi mult cu ea. Aveți, ajung iar la gândul ăla, că dacă mergi la un Africa Twin, le face pe toate. Da, doar că e greuță. În același timp am văzut un video. Chiar o să plece toate femeile după canal acum, dacă încercăm să vorbim despre motociclete. Să știi că a văzut în trafic atât de multe motocicliste în ultimul timp. Pe tine știu că te sperie asta. Da, dar fetele alea nu sunt Dar nu pasionate se uită. neapărat de motoare, nu știu dacă înțelegi. Păi, dar nu de este tehnică. pentru noi. Nu, dar în fine, nu intrăm în discuțiile eu știu astea. de ce, așa, hai zi. Că eu nu sunt sexist, eu sunt doar misogin. Glumesc. Da, da. Onorate instanțe, este doar Da. o glumă. Așa, vorbeam că am văzut un video, era un concurs ăsta de enduro și toată lumea era cu motoare de alea gen de enduro și era un băiat cu un Africa Twin. Și era funny că trecea pe lângă toți. Da. Pentru că avea foarte Avea multă și forță. putere, Când da. dădea pe lângă o zonă de asta mai dreaptă, era pe lângă ei Da. direct. Da, Africa Twin este super capabil. Contează Scump. și skill-ul foarte mult acolo. Contează. Contează. Scump, dar foarte capabil. Hai că ușor, ușor trec de prima treime. Mă apropii spre de jumătate. Mai ai 2 fumuri și l-ai terminat. Dar nu te gândești că mă jignești? Nu.
practic eu vreau să stau aici cu tine să fumăm și tu vrei să pleci mai repede. Nu că mai am un trabuc. Facem 2 episoade azi? Da, dar tu fumezi același Da. trabuc. Ar fi o treabă, să știi. Scoți-o, nu? Faci tu review la ceva și o faci review la 2 trabucuri în Exact. paralel. Corect. E foarte ok. Da. Și astfel îți dai seama, o să am 2 săptămâni de pauză de la fumat. Deci e câștig și pentru mine. Deci tu vrei să iei pauză. Da. Mă încep să mă gândesc la retragere deja, la... La pensie. Nu mai vine aici să facă sport, noi venim să fumăm. Ai văzut ce mișto s-a păstrat muștiucul ăla în vârf? Și a păstrat forma foarte bine. Chiar da. dacă Da. am fumat din el, nu cred că se vede. Ia, mă duc până la cameră ca să fac și un pic de sport. Să mă ridic. Pic de sport. Ziceam că s-a păstrat foarte bine muștiucul ăsta aici. Pe trabuc. M-am așezat, zici că am pățit ceva la genunchi. Da, m-am așezat așa că nu voiam să-mi cadă scrumul. Cred că poți să-l duci până la capăt fără să-ți scrumezi. Da. Deci am doar să te grăbești că se înserează și nu o să ne mai vedem. Da, facem cât ești, că nu mai e. Nu ține de noi cât este oricum. Ți s-a părut ceva diferit la el, în parcurs? Da. Spre final devine mai amar. Da, mi s-a părut mai amar pe parcurs. Rămâne la fel de smooth, la fel de ciocolatiu. N-a avut schimbări foarte mari în aromă. Știi? Dar e normal să devină mai amar spre final. Vedem cum că se va și încinge, să vedem cum va fi. Mie mi se pare că acum a avut o tranziție față de cum era, în sensul că simt foarte mult gustul ăla de, cum ai ziceai tu, pâine dulce prăjită. Ok, ok. Dar în cazul ăsta puțin prăjită, adică nu e arsura aia. Te apropii de 90 de minute cu el? Oare 30 au fost? Chiar nu m-am uitat, dar e destul de vreme. Cred că scrie pe cameră, dar nu văd până acum. Nu o văd nicio. Cred că o să îl scrumesc până la urmă sau o să cadă pe mine, că se Simți în înclină. pericol? Se înclină. Stai mai așa, mai. Da. E greu să-l duc la gură, știi? Aia e partea mai complicată. Dar construcția lui e foarte bună. Da, nu ai flake-uit aproape deloc, nu a căzut din el. Deși așa la prima vedere nu e... Sunt unele trabucuri care se simt mult mai tari în mână, mai dense. Asta e cumva între, nici foarte moale așa, Da, dar nici da. la fel de plin. Ți s-a reparat drone, nu? Da, a fost la început Doar un pic. capacul ăla, ok. Da, până a trecut un pic, chiar și un pic după. Nice. El era aprins, fumega și se vedea și interiorul aprins, dar nu trăgeam foarte puțin din el. Nu mi-a dat bazul ăla de nicotină, dar m-am moleșit trabucul ăsta. M-a liniștit. Și pe mine, de la început, de aia ziceam de... Dar nu am bazul ăla de nicotină și simțim că poate să mi se facă rău dacă continui, știi? Nu, m-a liniștit, m-a calmat, mă face să fiu așa mai mellow. Da, și eu tot la asta mă refeream, că de pe la început mi-a dat... Adică am simțit că mi se relaxează așa corpul, știi? Fără să fie copleșitor. Da, Sunt curios unde l-a găsit. Că mi-ar plăcea să mai fumez. putem să-l întrebăm. Da, e clar că devine mai amar spre final, ceea ce e bine, că, cum știi, mie îmi place să aibă un final trabucul. Doar că, efectiv, la început mi s-a părut că aveam mai multă energie, că acum la final. Și a trecut cât 40 de minute maxim. Da, nu cred că a trecut mai mult. Da. Da, îți și place asta, nu vrei asta de la un trabuc să te liniștească. Da. Da, chiar sunt curios unde le-a găsit, pentru că îmi plac. Și exact cum ai zis și tu, tot în zona aia de Miamor îmi plac, în sensul în care le-aș fuma mai des. Dar depinde foarte... Stai că mi-a căzut un pic de scrum pe deget. Așa, contează foarte mult și cât costă. Da, dar cred că e un pic, totuși nu cred că e mai mult de $10. Unde văzusem pe site scria mai puțin, parcă, nu mai știu exact cât. Uite, chiar m-aș uita acum. Dar cred că e un pic mai mult decât Miamor. Pe de altă parte, e greu ca un trabuc să fie mai ieftin decât Miamor și să fie așa bun. Da. Că, na, Dar nu cred că e nici măcar 70 de lei sau probabil că nu. în zona aia. Probabil că nu. Am schimbat un pic cadrul pentru că, na, devenise mult prea întunecat, de-aia ne vedem mai wide acum. Și puteți să vedeți și voi celul ăsta frumos. Da, devine super amar. Acum începe și la mine un pic mai amar, bine că mai am din el. Dar are o tentă mai amăruie. Dar l-aș băga tot în categoria de trabucuri care îmi plac foarte mult și pe care poți să le fumi, mă rog, ai putea dacă le-ai găsit la noi. Dar fiind și mai accesibil la preț, uite, tot nu m-am uitat între timp.
dacă tot am schimbat cadrul. Să dăm și noi informația până la Până la capăt, da. cap. Până cauți tu, eu aș vrea să arăt scrumul la cameră, poate nu-l scrumez. Cam așa arată turnul din Pisa. Stensilă, nu? Nu. N-am mai cărat-o. Ce am găsit pe un site acum, îmi zice 7,80 €. Ok, nu e atât de rău. Nu, e chiar bine. Da, Pentru Un un, pic. trabuc atât de bun, da. Mi se pare că sunt multe cu preț mult mai mare care nu-mi plac mai deloc. Sau Da. Cel puțin, hai că asta cu plăcut e subiectiv, dar nu au aceeași calitate, poate. corect. Sunt de acord. Capăt, fără să-l scrumez. Chiar și eu. Care și mai... Da, foarte bine se păstrează, îmi place mult. Dacă mai făceam topul. Acum devine un pic mai greu să-l pui în top, că s-au adunat mai multe și pe canalul nostru. Cât e asta? Episodul 37, 38, cred că 37. Ceva de genul ăsta. Nu mai știu exact. 37 sau 38 e. Dacă făceam top unde îl puneam, Mhm. Ținând cont de toate, și preț, și construcție, și gust. Și tăria lui, mă rog, tăria că ți-a dat. top 5 nu ar fi fost, probabil. Top 10 ar fi fost, probabil. Mhm. Da, bine, în top 5 sunt deja unele. Colosale, ca să zicem așa. Mi se pare că plusează foarte mult pe faptul că e destul de accesibil la preț. Corect, plusează, așa e. Foarte mult, mi se pare. Așa e. Adică, uite, am zis mai devreme că l-asociez cu El Gioco Maduro, e jumătate din prețul ăla, cred. Da. Cu ce l-ai pe partea de băutură? Cred că ți-am zis și ultima oară că nu prea mai am chef să beau așa, nu prea îmi place Cred să că cu combin. rom ar merge. Mie, sincer, nu-mi place atât de mult să fumez trabuc și să beau alcool lângă el. Nu o să bei, dar să guști ceva, mi se pare că are sens. Da. Mi-a plăcut, în schimb, la evenimentele lui George, că mi se pare că le-a ales foarte bine și, deși el face multe asocieri din astea clasice cu whisky sau rom, dar, sincer, cel mai mult a evenimentelor lui mi-a plăcut când le-a făcut combinația cu vinul acela, ăla mi-a plăcut foarte mult. Da. Și când a avut cu brandy, tot așa. Da. S-a potrivit super bine. Acum că, scuze, a fost Black Friday, am vrut să-mi iau și brandy ăla. Da? A picurat? Nu, cred că e Am vrut să-mi pericolul iau ăsta. brandy-ul ăla și nu era pe stoc, nici ăla Da? mai scump, nici ăla mai ieftin, din păcate. Uite, mi-ar fi plăcut la George să prind evenimentul în care a avut bere în combinație cu alcool. Bere în combinație cu trabuc. care a fost interesant, da. Da, să știi cumva că am ajuns la vorba lui Mihai ce zicea el mai de mult, că tot așa, a zis, mi-a zis acum ceva timp, nu cred că am vorbit pe canal, cred că am vorbit pur și simplu cu el, și zicea că tot așa, nu prea mi-e place să bea. Mă rog, e și eu când ziceam asta, că nu prea îmi place să beau, pentru că nu e ca și cum beam. Da, nu eram alcoolici înainte. Nici măcar de ocazie, așa, nu prea Da, beam. înțeleg ce zici. Adică, dar cu toate astea, parcă nici atunci nu prea mai am chef mereu. Și zicea că ce prefer să beau apă când fumez trabuc. Mai am ceva Nu, din încercam să nu cum să-l mai țin. nu mai am cum să-l țin. E un trabuc la care... Mamă, nu. Nu, n-am vrut. L-am abuzat de scrumul ăsta și totuși n-a căzut. Da. Stă foarte bine. Și nici nu pare că e aproape se Ia fă o desprinde. poză așa. Dacă se mai vede. Nu pare că e aproape se desprindă. Trebuie să-l ții mai așa, pentru că e fix în spate lumina. Stai așa. Nu, că acolo e Bate un lumina pic în aia. lumină. Stai că mă mut eu. Ține-l tu că mă mut eu. Așa, că se vede mai Cătălinca și. Ziceam că el ca aspect, mă rog, judecând strict după etichetă, nu pare un trabuc foarte Premium. prestigios, așa, sau... Dar el e foarte bun. Da, e super bun. Așa e.
Eu nu știu nimic despre firma asta. Deci nu am Nici apucat eu. să mă interesez, că ne-am decis să... Da. L-am luat doar pentru că era mai mic. Da. Să știi că mie au început să-mi placă astea mai mici, trabucurile. Chiar, nu, serios, chiar a început să-mi placă și pe cum e asta, a căzut. A crezut că el zice o prostie. Nu. Dar Nu, uite chiar cât de bine a vorbesc rămas. despre trabuc acum, cum îmi plac, spre exemplu, alea lungi, subțiri. Ce ai făcut? Mi-ai dat pe covor. Da, Oricum, a ținut, super. Efectiv am terminat trabucul. da. Și asta în condițiile în care încercați pe eticheta, l-ai tot întors, l-ai sucit, l-ai... da. Dar uite, îmi place la Scrum că nici măcar la asta cel puțin nu prea o ia nici într-o parte, nici... Da, și nu da. l-am mutat, l-am Da. ținut în aceeași poziție în timp ce am Și uite, a devenit amar, dar n-a devenit extrem de amar, cum devin Mhm. anumite trabucuri, de nu mai poți să le fumezi aici, știi, te saturi, zici, bă, Da. gata. Bă, poți să-l fumezi până la capăt, efectiv. Acum zici că fumezi din chiștoace. Îmi place mult că deși, cum ai zis, se mai schimbă puțin gustul, dar a rămas foarte smooth tot trabucul. Da, așa e, așa e. Unde ai fumat trabucul ăsta? La ce ocazie? Sau când ești tu singur? Când... L-aș fuma, exact cum am și zis, că mi-ar plăcea să-l mai cumpăr, pentru că aș vrea să-l fumez când merg undeva la munte sau cu motor undeva. Eu Și se L-aș găsește. ține pentru ocaziile alea când fumez singur acasă și nu vreau să fumez ceva foarte mare. Nu vreau să dureze foarte mult. Poate e deja târziu și vreau să fumez ceva totuși, Mhm. cu un pic de alcool. Nu l-aș fuma la o masă, nu l-aș fuma neapărat undeva, pentru că acolo mie îmi plac trabucurile mai mari, care se țină mai mult. Ok. Și că să vadă lumea că fumez trabuc, ceva înțeles. mare. Ok. Ce voiam să zic cu asta este că nu l-aș fuma, uite, stând la calculator, spre exemplu. Adică mi-ar plăcea să-l fumez și în alte ocazii, strict bucurându-mă de el și de momentul respectiv. Depinde de ce faci la calculator. Nu văd ce Dacă te uiți la Sopranos, poți să-l fumezi. Da, Adică dacă te relaxezi efectiv, eu și petrec mult timp la calculator. da. For fun, și nu neapărat Eu- să lucrezi. Eu petrec mult timp, dar să lucrez, adică în for fun nu Da, prea... asta zic, asta e diferența între noi doi. Adică pentru mine zilele ideale sunt cele în care nu deschid calculatorul, spre exemplu. Eu n-am zis care să nu deschid. Da. Când sunt plecat, nu. Da, da. Dar acolo, l-aș lua undeva când simt nevoia să ies, să iau o pauză și să mă relaxez o oră. Înțeleg. O oră? Da, pot și mai mult din asta. Lejer, adică... Da. Bine, acum cred că a trecut cam o oră, m-am uitat Cred că pe da. filmare, dar Mm, 90 de minute, nu, n-au trecut cu siguranță. nu, cred că... Cred că, mă rog, s-a accentuat nouă ideea asta, că a trecut mai mult timp și pentru că s-a întunecat. Cine știe? Da, e- Probabil. Nu e târziu, e 5:30. Da. Am făcut greșeala să mă dau cu parfumați. Mm. Deci fiecare are un comentariu primit care a rămas acolo, nu? Mai direct, mai indirect, da. Da. Mi-a plăcut băiatul ăla care a comentat la videoclipul cu Romeo și Julieta, că clipește de 2 ori dacă ești ținut cu forța. Da, știu că ai zis, da. Da, și mie mi-a plăcut. Da, mă rog, tu te-ai gândit la seria asta, tu ai început-o. Mi-ar plăcea să mai facem. Da. Cred că acolo e și un loc bun unde să ne exersăm noi, să zic așa, un skill de a vorbi, În fața camerei. da, și pe un subiect. Fără, nu știu, glumițe, fără distrageri, să încerci Da. să ții subiectul respectiv, dar să-l faci totuși mai atrăgător. Vezi, eu pentru că am făcut video ce la viața asta, am skill-ul ăsta Da? format. La modul m-am simțit Și cât care de era cât subiectul acolo? la videochat. Da. Banii, întotdeauna. Da, pentru tine. Pentru mine. Dar subiectul videoului întreb. Cum să fac bani? De ce să-mi dea lumea Am bani? înțeles. Sau ce fac pentru bani? Mai degrabă. Am încercat să nu suflu în el că mă Da, să da. vorbesc atunci. Da, cumva te-ai simțit că tu nu ai skill-ul ăsta format, știi? Că nu e ușor să
transmiți entuziasm prin cameră, știi, și naturalețe. Da, uite, aș vrea naturalețe, dar entuziasm nici nu mă interesează atât de tare. Da, depinde ce vrei, dacă vrei doar să atragi, Mhm. știi, sau vrei să fii tu natural, să te simți tu bine. Mai mult partea asta. Păi atunci să te duci acasă, Atunci să filmezi faci asta acasă cu telefonul. Sau nu filmezi, vorbești oamenii tăi și mă lași în pace. Îmi ții tu Da. prompterul. Da, Tu râzi, uite, tu râzi, în timpul ăsta s-a fumat, uite, am scos și eticheta. eu nu mai pot să fumez, efectiv, Bun, mă acum- arde, adică... Acum că a căzut pot să stau relaxat. Nu că ar fi fost neapărat o presiune, dar încercam să stau așa într-o poziție încât să nu dau pe mine, știi? O poziție nefirească. Da. Stăteam... Bun. Putem să încheiem. Asta vreau să te întreb dacă vrei să mai continuăm. Putem Sau să dacă încheiem. Numai că mă ard degetele, nu mai mai are pot. rost să mai continuăm? Nu mai Ne luăm rămas bun Ne pe- luăm rămas bun. De la canal? Iarăși. Vedeți că am tot postat pe Patreon chestii exclusive. Unde să vadă dacă nu intră, dacă nu se abonează? Pe asta zic, intrați, nu trebuie să vă abonați. Intrați, vedeți ce am postat, la modul vedeți thumbnail-ul și după aia vă abonați ca să Da. vedeți contentul. Dar am postat chestii chiar exclusive și funny. Eu zic că oricum poate să intre și doar să-și facă cont din ăla gratuit, că oricum le furăm datele. Și de acolo Vă fără Banii- amprenta din telefon. ne luăm noi banii după aia. Așteptăm doar să strângem o bază de Da. date destul de mare. Nu, vreau să zic că avem și content gratuit acolo, care nu este în altă parte. Avem poze, filmulețe, dar avem și content plătit, funny, părerea mea. Și oricum abonamentul e destul de ieftin, adică orică ți iei o cafea de la Starbucks pe lună, orică te abonezi Da. la noi, E chiar rușinos să nu-ți s-ar faci. putea cu cafeaua aia să câștigi mai mult decât abonamentul la Da. noi. La modul să fii mai câștigat, dar... Sau nu. Sau nu. Și odată ce strângem mai mulți oameni acolo, vreau să facem și chestii mai interesante. Poate Dar întâlniri. n-ai cu cine. N-ai cu cine, Asta e domnule. problema. Întâlniri, videoclipuri doar acolo postate și chestii de astea, știi? Să simtă și oamenii că primesc ceva. Exact. Dar în momentul ăsta pentru cine spun? Aveți, noi facem și invers cumva. Noi vrem întâi să vină oamenii, Da. să stea acolo un an până se mai abonează al doilea om care plătește și după aia să fie, hai mă, că dacă toți sunteți doi vă dăm ceva. Eu promit că dacă se abonează cineva pentru omul ăla postez. Și îi Ce dau aș și, face? și îi dau și mulțumiri directe Asta e, aici. asta e. Îi pun numele așa să ne acopere pe amândoi. Nickname-ul ăla, să-l Da. cheme... Noi de fapt nici nu vrem banii ăia, că ce să faci, cât e abonamentul la cel mai ieftin, nici nu mai știu. Nu mai știu, 2-3 dolari. Ceva 4 rușinos, dolari, da. oricum. Nici nu vrem asta, noi vrem să știm că cineva e interesat. Exact. Atât. Că dăm mai mult pe trabucurile astea decât... Exact. Nu, dar cum ar fi să se aboneze cineva care are un nickname de la, nu știu, Fat Chick Fucker sau ceva de genul ăsta și să trească să-l punem aici. E ok, tocmai le-ai zis. Tocmai le-ai zis. Nu, că îl pun cu bic. Dacă îl pui să-l pui în dreptul meu aici. Da. Și cu săgeată, Da. da? Dar fă tu un abonament cu numele ăsta dacă vrei. Să știi că pentru 2 euro ar merita să-mi spui numele pe cameră. Bă, a fost un Să ne trabuc și mie care, link să mă abonez. trabuc care efectiv s-a putut fuma până la Da. capă, până te arde Exact. unghiile și să fie plăcut. Și că mai ziceam de construcție, dar nu s-a stins, nu a luat o strâm, nu Exact. nimic. Deși trabucurile astea care au forma aia, Da. de obicei o iau strâmb, pentru că l-am prins într-un punct foarte mic și după aia are Da, ocazia da, să o ia da. stânga-dreapta. Dar e exact genul ăla de trabuc pe care l-a prins și te liniștești. Adică nu mai stai unde e bricheta, bate Da. vântul, Așa nu ai e. nicio treabă. Așa e. Și locația a fost mișto. Da. Temperatura super bună. Copiii ăștia. Fac gărăgie. Noi am venit în cadrul lor. Mediul lor. Bun, Da. hai să ne oprim. Mulțumim Astăzi, frumos că v-ați pentru uitat. Intrați și pe Instagram la _fumam, unde Cezar postează destul de des ce fumăm și în afara canalului. Intrați și pe Patreon. O să aveți link-ul pe ecran acum. Și o promisiune aveți pe Patreon. Promisiunea că vom face și acolo ceva pentru Da. voi. Mulțumim sponsorului nostru de azi, Parcul Carol Da, credeam că Mihai. și Mihai. La Uite, am putea să-i punem lui numele mereu. că- Romanian Cigar Guy. Gai. Mulțumim. Și Cam asta a fost pentru azi. eu nu înțeleg de ce vă mai uitați, dar hai. Ne vedem data viitoare. Seară bună, salut. Zi mă și tu salut.